Salutare tuturor, sunt și bun venit într-un episod de Minecraft. Aici ne lucrăm. Oh my god. Da, eu am de dificultatea hard. Mi-am luat pe portale de net, monster. După aia am zis... Să mă pregătesc muzica bine, mă. Gramatica la putere. Așa, deci aici suntem... Ce vrei, mă? Skype. De ce dracu să mă omor? Deci aici am armorul full diamond. Decât dau respawn. Centată, normal. Da, am numai o grămadă. Iar am lucrat numai filmat pe Minecraft. De aici am pus aici chestioare. Da, deci o sabie asta. Unde ești, mă? Mai centat. Ah. Nu întingul, Fire Aspect 1, Smite 1. Asta e OP. Și am mai trecut pe aici. Uite una de-asta. Da, mai am ceva. Buci. Weather Failing 1. Pantalon fac Protection 1. Deci Protection 2. Stați. Protection 1 cu Infinity 1. Așa. Power 2. Unbreaking Gunstone. Iar Skill Touch 1. Eficiență 2 da, pe 50. pickaxe-ul de aer. Este un Da, bun, deci e foarte șmecher. Foarte tare. Și eu vreau să mă lupt în momentul ăsta. Vreau să ce să mine. Tu dau ăștia mă atac, morții tăi. Deci aș vrea să mai folosesc creativ în viața mea. Dar și am minat off camera și un clipper pe mob spawner. Dar asta vreau să însemne că mob spawner. Dar nu prea merge treaba. Vreau să mă uit. Să mă uit. Ce vrei, bă? De aici Ce avem să faci pe turf? Ai 5%. Ia uite bulangii. Haide. Morții tăi. Da, foarte șmecher. Uitați cât trebuie Ia să... stai tu așa. Mult. Aici. Vreau să scăcat în câteva secunde și o secunde minut cu 3 ori să descurc. Stai nu, stai așa. La 100%, da, vreau să încerc băut să-l testez. I-am dat-o la oiță. Așa cum voi mai face niște armuri, dar la nivelul 30, cum fac nivel 30, mă duc la o grămadă. Așa să mă plimb așa. Am avut film pe voi. Da, haideți să asta. Bă, și m-a lăsat la tatăl ăsta. Bă, să-mi fac ce. Da, n-avem. Uite-l, morți, uite. Păi, Bine mă, doi. haideți să... Poți să mori tu cât eu. Nu te iau. Pickaxe de diamond. Ai, bă. Ce mă două bete să faci un pickaxe de diamond? LOL. Dă-i, mă. Cu ce o fi nu contează, numai să-mi nimerești. Care low HP. Trebuie să închide mina. Nu prea mai avem. Ce să nu? Așa. 7. Bă, frate, bă, cum? Ai mă, Fabio, ce faci? Am breaking 1. Mai că e bun. Și ăsta. Punem la pisul înapoi. Punem astea tot. Vreau să omor scheleți. Toate. Morții tăi. Așa. Mergem și cu sabia noastră pe. Dacă o pierdem aia. Dar ce bine s-au pus ei acolo frumos. Ce?
Păi știu mă că am Voi auzit ne pe dă- tine mă, Dani. Bani pe Bă, Dori. dă-te, bă. Cu morții lui. Stai, stai. Eu ai Îmi dă dracu. 20 șmecher. A, te-ai dat el, a? Morții tăi. Am vreau un iPhone guest. O să trup, da? Hai mă, bă. Să mor eu, nu-i nimic. Am mâncat cu... Avem nevoie. Puțin. Nu, mamă, ce rascădă. Da, mai stăm pe cine. Facem o bază aici. Haideți să ne facem o bază. Am ăla ce că m-a legat fără să te ducă. Bă, ce idiot. Nu și ceva mai nu, bă, trebuie să fim bun. Acolo sunt mai departe. Și aici ne vom face o căsuță. Nu știu unde o să fac o căsuță. Bă, probabil. Ți-am zis, mă, nu mai mergi cu elicopterul, pictor. Da, și pare rău că nu am mai filmat de ceva. După trufa? Facem aici o căsuță mică. Punem ceva timp deoarece nu știu, era întâmplat. Este vreau să vă fac o surprize celturile. Că atunci făceam tare. Va pune și o serie de Bull Battle. Bull-uri. Serie Bull. Uite că nu zombie pigmen acolo sus. Iar mi s-a blocat pe ecran, iar... Și să încercăm să urcăm acolo sus. Deci, urc. Nu se poate. Deci nu pot poate. Da, deci venim așa, pâc. Deci am mers la XP. Deci n-am foarte greu. Văd că să fac foarte greu speurile astea. Cum am dus în nether aici și am omorât la monștri. Și am murit de nenumărate ori. Bă, da mă cac pe... Mamă, dar mai minut mult. Le-a dat bloc. De aici e quarț. Deci căsuța în lumea normală, nu știu în ce să desfacem. Hai, uite-mi cam sus. Nu dăm nimic. Nu ceva. Morții tăi. Da, mai omor două faci. Deci dau mai mult. Deci nu este mai aici, da? Dar nu... Da, deci lumina în continuu așa. Da, până când mergem la suprafață.
Mamă, ce lag am băgat. Da, știu cum e. La cel mai mare strat. Dar este la cel mai mare strat. Și nu putem continua să minăm în sus. Putem mina în sus pentru că Cum dracu? suntem la cel mai mare nivel. De zombie pigmen. Dați un pic. Să dau eu puțin de... Și eu văd că nu prea am lag. Vedem decât înregistrăm pe minute. Deci m-am gândit să fac un live. Vreau să găsesc un fortress. Să văd că nu prea sunt. Mai. Așa. O să pigmenii ăștia. Oh, ce dau nehaliții! Morții voștri. Nu, aproape. Uite! Și dă dracu! Bă, și mai ești lag, bă, să-mi bă piciorul. Ok. Da, sunt un mecanism pe mine. Noapte, ca să nu mai un pic. Episodul. Las fac. Acum, sincer, facem episodul de 30 de minute. Nu foarte mult. Facem 30 minute. Dar deci va trebui să fie episodul de 30 de minute. Nu. Ce aproape, tata. Da, și voi mai face încă un episod din geometrie, deci știu, nu prea mult. Și din... Da, nu mă puteam nimic. Nu spune că e clar, dar e clar, nu nimic. Asta sunt pe dificultate. Se spawnează nimic acolo. Haideți să vedem. Ce vrei, mă? 14 minute. Morții tăi. Și cam am dat-o să faceți episodul ăsta, să vă spun, bye bye.